Linia dintre un ceas clasic și un smartwatch devine din ce în ce mai subțire și acest lucru se datorează avansului tehnologic. Acum avem autonomie mai bună, ecrane mai bune, dar și estetica încearcă să copieze formula clasică. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, unde vom discuta despre Huawei Watch 3 Pro. Ultimul model de wearable, mai precis de smartwatch a celor de la Huawei, care vine cu câteva caracteristici interesante, dar și cu un preț pe măsură. Hai să vedem despre ce este vorba. Cam așa arată cutia, seamănă foarte mult cu cele din trecut și pentru că facem review la un smartwatch trebuie să menționez acest lucru de fiecare dată, inclusiv ce scrie pe spate. Evident, acest produs nu este conceput pentru a fi un dispozitiv medical și toate datele sunt pentru o referință personală. Acum că am dat aceste lucruri deoparte, trebuie să vă mai spun că varianta pe care o am eu aici este o variantă de review, însă pachetul retail seamănă foarte mult, dacă nu este chiar identic cu ceea ce vedeți voi în față. Hai să dăm capacul deoparte. Ceasul, în partea din stânga, arată foarte interesant. Hai să vedem ce mai avem în cutie. Aici sunt niște zale de rezervă și vă voi arăta imediat ce faci cu ele. Un cartonaș cu un cod QR pe care îl scanezi și te duce către o pagină de unde poți să descarci Huawei Health App. Warranty card ne interesează, încărcătorul, care este un încărcător clasic, este magnetic. Deci, practic, ceasul se prinde așa, direct, și e foarte stabil. Bine, cât timp nu îl zvârlești de colo-colo. Zale de schimb, în cazul în care ai încheietura mai groasă sau în cazul în care ai încheietura mai subțire, poți să mai scoți niște zale și vă voi arăta imediat cum, pentru că îmi place foarte mult brățara acestui ceas. Și în final avem și o curea de silicon, o curea clasică. Watch 3 Pro, un gadget premium în toată regula. De ce? Pentru că avem materiale premium. Carcasa este făcută din titan, bineînțeles un aliaj din titan, pentru că titanul în sine este foarte maleabil, dar în momentul ce îl aliezi cu alte materiale devine foarte solid. Sticlă pentru protecția ecranului, ceramică și safir aici în mijloc unde sunt senzorii. Arată mai bine ca multe alte ceasuri clasice. Arată mai bine oricum decât ceasurile care fac parte din categoria fashion, adică acele ceasuri la care îți pasă mai mult de cum arată decât de mecanismul din interior. Este un ceas calibru 48 și cântărește undeva la 63 de grame fără brățară sau curea. Dar asta nu este tot. Aș vrea să vă arăt sistemul de prindere. Un sistem de prindere pe care nu l-am mai văzut până acum la un astfel de ceas. Uite, ceva de genul acesta arată. De obicei, ai un pin de genul acesta, un fel de quick release, pe care îl tragi, îl pui și îl lași liber. Acesta are un buton pe care îl apeși și ambele capete se retrag ca să poți să bagi cureaua la locul ei. De asemenea, acel sistem de quick release este și aici la ZA. Hai să ne uităm acum puțin și asupra ceasului, care are exact același nivel de precizie. Fiecare element se îmbină perfect, nu există bavuri, nu există zone pe care să le apeși și să scârție și așa mai departe. Îmi place la nebunie cum este finisat. Îmi place faptul că acum avem o rotiță sau o coroană digitală pe care putem să o apăsăm. Avem un buton care este programabil. Cam asta ar fi de spus despre construcția
ceasului și despre feeling-ul pe care îl ai când pui mâna pe el. Premium în adevăratul sens al cuvântului, finisat cu cea mai mare precizie pe care am văzut-o până acum la Huawei și apreciez foarte, foarte mult acest progres pentru că se vede că nu stau degeaba și pur și simplu nu scot device-uri doar ca să fie scoase sau doar de dragul de a exista pe piață. În schimb, surprizele nu se termină aici. Hai să pornim ceasul și să vedem cu ce sistem de operare avem de a face, pentru că nu mai este cel cu care am fost obișnuiți până acum. Pentru a folosi acest ceas, mai întâi ai nevoie de o aplicație, aplicația Huawei Health, aplicație pe care o știți și voi în cazul în care ați mai folosit telefoane de la Huawei sau gadgeturi de la ei. Aplicația se poate găsi în Play Store sau, în caz contrar, folosești acest cod QR. Mă pune să mă duc către o pagină web, mă duc către pagina web, am să o deschid în Brave, pentru că este browserul meu preferat, download via browser și download via App Gallery. Hai să o pornim să vă arăt foarte scurt ce funcții avem, cum arată interfața aplicației, ce actualizări mai sunt și cam atât, pentru că vreau să ne orientăm mai mult către ceas. În tabul cu exerciții ai o grămadă de informații, de exemplu Run Walk Advanced. Dai click aici. Practic este un plan de fitness, să spunem așa. La Devices ai evident toate gadgeturile conectate în aplicație. Eu, pentru că am doar acest ceas, este singurul care îmi apare aici. Chiar la Mi ai contul tău cu informațiile tale, setări, actualizări și așa mai departe. Să mă duc la Devices, am să apăs pe Huawei Watch și aceasta este interfața de control pentru ceas. Foarte simplistă, îmi spune că sunt conectat, îmi spune câtă baterie am, câți pași am făcut, câte kilocalorii am ars și distanța pe care am parcurs-o. Watch Faces, de la sine înțeles, dăm More, avem o listă cu ceasuri, cu fețe de ceas pe care le putem plăti, descărca și instala. Nu sunt foarte scumpe, variază de la 1 leu până la 7 lei, 13 lei și așa mai departe. I-am pus cureaua de silicon ca să vă faceți o idee cum arată și cu dânsa. Iar acum hai să vorbim despre specificațiile hardware. Avem un ecran AMOLED de 1,43 inch. Ce înseamnă acest lucru? Practic, dacă am face un pătrat de jur împrejurul acestui cerc, diagonala pătratului este de 1,43 inch. Rezoluția ecranului este de 466 pe 466 și are undeva la aproximativ 326 de pixeli per inch. Poftim? Adică am văzut telefoane cu mai puțini pixeli per inch decât acest ecran. Avem Wi-Fi 2,4 GHz, Bluetooth 5.2, GPS, NFC și conectivitate 4G. Dar nu putem să punem un SIM înăuntru, în schimb vine cu tehnologia eSIM. Așadar, dacă vrei să folosești această funcție, trebuie să te duci la operatorul tău și să îi ceri înregistrarea pentru un eSIM. Hai să vorbim și despre ceea ce mai avem în interiorul ceasului, și anume 2 GB RAM, 16 GB spațiu de stocare intern, evident microfon și difuzor, iar ceasul rezistă la apă până la 5 atmosfere. Hai să vorbim acum și despre sistemul de operare. Se numește Harmony OS, iar acest sistem poate fi instalat, să spunem așa, și pe telefoane, și pe televizoare și practic absolut orice device care se poate interconecta cu altul. Acesta este meniul sau ecranul principal. Watch face-ul. Un swipe în stânga, avem vremea, swipe în dreapta, mai multe widgeturi pe care le putem personaliza. Un swipe de sus în jos. Ai setările rapide. Hai să dăm un swipe de jos în sus. Și uite, aici avem notificările pe care pot să le scrollez cu degetul sau pot să folosesc coroana digitală. Hai să intrăm acum și în meniul telefonului, care arată ceva de genul acesta. Practic este un launcher de aplicații. Ai aici toate aplicațiile de care ai nevoie și poți să dai un tap pe ele ca să le deschizi. În cazul în care nu-ți place această interfață, poți să te duci la setări, Watch Face and Launcher, listă. Și în momentul acesta toate aplicațiile vor fi sub formă de listă. Poți să dai scroll din nou cu degetul sau să folosești
coronița. Mergem mai jos unde găsim App Gallery, un magazin virtual de unde poți descărca diverse aplicații. Momentan nu sunt atât de multe în acest magazin, dar cu siguranță în viitorul apropiat dezvoltatorii își vor urca aplicațiile și pe această platformă. Hai să-i dăm back și să vorbim despre sporturi. Outdoor run, indoor run, outdoor walk, indoor walk și așa mai departe sunt câteva dintre sporturile care sunt predefinite aici. Dar dacă dăm scroll până jos de tot, avem un buton Custom. Hai să-l apăsăm. Dăm plus și uite aici, tati, o grămadă de sporturi. Ați prins voi ideea, sunt probabil toate sporturile din lume și foarte multe activități de care noi habar nu aveam. Hai să vorbim puțin și despre senzori. Avem așa, senzor ambiental, giroscop, magnetometru, senzor de rotație, senzor pentru citirea ritmului cardiac, înregistrarea somnului, saturația oxigenului, stresul, exerciții pentru respirație și, într-un final, avem inclusiv barometru. Din nou, știu că m-am repetat de mai multe ori în acest videoclip, dar datele înregistrate de acest ceas și orice alt gadget sunt doar de referință. Ei bine, uite că ne apropiem de finalul acestui videoclip, iar Huawei Watch 3 Pro m-a convins, însă nu în totalitate. Hai să vorbim puțin despre acest aspect. Este primul lor ceas cu Harmony OS. Și da, înțeleg acest lucru, însă experiența de utilizare este puțin incompletă. Dacă ar fi să le comparăm cu ceasurile vechi, cele care foloseau sistemul proprietar, e bine, acelea mai aveau lag din când în când. Nu aveam un store, nu aveam un loc de unde să descărcăm aplicații și funcționalitatea dată de sistem era cea cu care rămâneam. În ceea ce privește construcția acestui ceas, da, clar, se vede că este un pas în față de modelele anterioare și acest lucru l-am apreciat întotdeauna la Huawei. Decât să facă niște pași mari și grăbiți, mai bine scot ceva incremental, ceva mai bun decât ceea ce au făcut în trecut și să acorde atenție acolo unde este necesar. Motiv pentru care acesta, din punctul meu de vedere, este cel mai bun wearable de la Huawei. Experiența de utilizare, ei bine, puțin incompletă față de ce oferă competiția în segmentul acesta de preț, adică undeva în jurul sumei de 2000 de lei. Harmony OS este un sistem nou, este un ecosistem nou, este o platformă nouă. Chiar dacă avem un market de unde să descărcăm aplicații, nu toate sunt finisate și nici sistemul de operare în sine nu este extraordinar de finisat. Cu toate acestea, apreciez foarte mult atenția pe care au băgat-o în animații și în funcționalitatea de bază a telefonului, adică senzori, GPS, Wi-Fi, Bluetooth și așa mai departe. Acestea merg fără cusur și nu am ce să reproșez. În ceea ce privesc aplicațiile third party, e bine, acolo este loc de îmbunătățire și sunt foarte curios ce are Huawei de gând să facă cu următoarele update-uri și cum o să încerce să convingă diversi dezvoltatori să-și pună aplicațiile pe acel market. Watch 3 Pro are potențial să capteze atenția și celor care preferă ceasuri clasice și printre acei utilizatori mă număr și eu. Pe partea cealaltă, utilizatorii care sunt fani al unui anumit brand. Este compatibil cu majoritatea telefonelor cu Android și atunci nu există nici o limită prin care să poți să zici, bă, dar eu am telefon de la X, nu pot să folosesc acest ceas. Și evident mai sunt utilizatorii cărora nu le pasă de ce brand folosesc, dar ar putea să-i câștige cu acest ceas, pentru că este o combinație perfectă de ceas clasic, tehnologie, smartwatch și este un wearable care chiar merită atenție. În concluzie, pot să recomand cu cea mai mare căldură acest ceas persoanelor care îndrăgesc look-ul de ceas clasic, dar ar dori ceva mai smart. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest ceas în secțiunea de comentarii de mai jos. Voi ce preferați? Ceas clasic, smartwatch sau o combinație dintre cele două, cum este acest Watch 3 Pro?